Dă telefon. Dă ăsta roșu la o parte. Păi cu ce să închide? Nu se închide. Închide. Ia-mă pe la ce? Dom'le, până la urmă! Nicolina, fii atent. Dă dracu geanta asta încoace, că nu știu. Să sperie, dă geanta la toată, că încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi bat. Cât de prost, bă, ce disperat după interviu. E cine... Băi, cine... Alo? Tirați-ai dracu cu glumele voastre proaste! Nicolina, ascultă-mă, încet. Nu se sperie, deci nu ies decât dacă îmi zici cu ochii închiși. Ce crezi că să mergem? Trebuie să stăm aici, hai să ieși, fii atent, stai așa. Hai de capul meu! Mamă, și vreau să-l văd. Ești mai mic, eu mai înaltă, îi țin eu aici în sus cu geanta. Dacă ești înainte, te duci tu înainte, uite așa și vin și eu după tine. Băiatul, bravo, băiatul, băi! Alo! Băi, gata cu gluma, băi! Băi! Două ei de glumă, gata! Ce fac, Doamne, cu fața ăștia? Lasă-l, că luat. Ce-a luat-o, mă? Lasă-l. Ce, mă, gata? Hai că pleacă. Tigru la ușa Tigru, lui. dracu, nu era pisica. Nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred așa ceva, deci nu pot să... Felicitări, sunteți la Zmerița, totul a fost doar. Și ca să nu vă văd ferițele la el. Felicitări, totul a fost doar. Felicitări! Ai fost la... Știți cum sunteți? Minunați! Sunteți colosal! Vă așteptați să și mor, nu? Tensiunea, cum stai cu tenzi? Bă, glumele astea nu se fac. În primul rând e animal sălbatic. Și ne-a gândit de asta a fost un dobitoc. Poți să te uiți aici, ești la Râzben. Băi, nu da, Gata! Stai, stai că era să fie... Nu mă, tu care mă respectai pe mine, vrei să mă dai la